și alți PSD-ști. Nu se pune. Deci tot PSD-ul care a venit la PNL nu se pune. Da? Sunt eu, cred că eu n-am avut nicio treabă cu PSD-ul decât că prin anul 2000 am curunat pe cineva, din întâmplare era băiatul Bruno Rotaru, care la vremea respectivă era exact în insula Marea Brăilei, vă dați seama, nu avea nicio funcție politică. Aici de ei sunt eu marele PSD-ist. Cred că am fost cel mai vocal. Când hrăneau vaca, eu făceam propagandă anti-PSD. Și sunt video toate și 2008, și 2012, 2016, 2020. Aveți grijă, domnul Cârligea, pentru că domnul Tudose... Vrea să le apace. Doamna Ursula von der Leyen spune clar de vaci că nu mai poți să crești vaci. Colează. Și apropo de ce spuneați dumneavoastră, e cineva mic cu minte, mai mică, care uită și votează la București și vreo oră jumate devine la noi marele luptător anti-PSD. Norocul dumneavoastră că stă mai aproape de limita județului, că probabil dacă ar fi stat până la Brăila, ar fi luptat și împotriva, nu știu cui, la UDMR, mare luptător la noi județ. Așa că toate fitilele care se bagă și toate, mă interesează prea puțin, nu am răspuns la întrebări, nu vreau să le cresc nivelul acestor indivizi care spun vrute și nevrute și chiar credeți-mă că îmi văd de treabă pentru că Aurul să iau un scor foarte bun la Brăila. Le urez la succes în activitate de denigrare, atât dumnealor cât și celor care sunt plătiți de dumnealor. Cam asta este. Un scor foarte bun în alegeri, ce înseamnă la Brăila? 3%. Cât? 3%. Păi nu, ați spus că luptați ca să obțineți un scor cât mai bun pentru Aur. Înseamnă în primele 10 organizații ale Aur. La nivel național? La nivel național.